Să rămână, doamnă. Vă așteptăm la vot. O zi frumoasă. Așteptăm la vot. Unde? Să nu-i băgați printre ea, să dați după aceea că e de 500 de lei. Cine știe? Da. Deci să nu-i băgați între bani, că tot valoare. Leu, nu? Cum? Au româncă leu. Bineînțeles. Întotdeauna. Doamne ajută, vă aștept la vot. Cel mai... Sănătate, să rămână, doamnă. Să ieșiți la vot. Doamne ajută. Doamne ajută. Vă așteptăm la vot. Sunt un antreprenor tânăr. Să rămână, doamnă. Eu vă mulțumesc. Susține agricultura din România. Doamne ajută. Agricultorii ăia aur, exact. Să rămână. Să ieșiți la vot. Vă aștept la vot. Vă pup. Să rămână multă sănătate. Vă aștept la vot. Ieșiți la vot. Doamne ajută. Numai bine, multă sănătate, vânzare bună. Stima și omenirea pe care o faceți la ruguri. Lăsați că Dumnezeu e bun. Dumnezeu să vă bine. Domnul, mi-ascultă-mă și numai oameni cu inimă bună care iubesc pe Dumnezeu. Numai aia pot să facă lucruri bune. Așa e. Amin. Hai. Hai. Dumnezeu sănătate. Doamne ajută. Și dumneata la fel. De unde ești? Și la vot mergi? Eu da. Și ce votezi? Aur. Atât, pe toate 5, da? Și patronul meu și eu vot. Doamne ajută, bravo, așa, hai. Hai, fă un selfie, hai. Victorie, hai.